Eu sunt Domnul Dumnezeul tău. Să nu ai alți Dumnezei în afară de mine. Călin Georgescu m-a atins când ieșea de la judecătorie și așa am reușit să mă vindec de cancer după 30 de ani. Este un sfânt, trebuie să slăvească România. Turul 2 înapoi! Haide, Doamne, și Turul 2 înapoi! Mă auziți? Turul 2 înapoi! Turul 2 înapoi! Turul 2 înapoi! Turul 2